Bravo! Bravo, bravo! Haide, Tony, du-l la Da, tu Giano com Gata, Gian, mai, Gian, Dă-le pe coala. Andrei, câte păi, vrei ca ta? Trebuia, mă! Final a fost excepțional. Cum e, moșu? A trecut o româncă pe lângă mine, începătoare ca și nu a acuz de absolut nimic. Mergeam încet și eu și ea. Măi, dar am luat o căzătură în cur. Ia? Eu. Ha. Și cred că m-a scăpat pe mine. Un pic. Măi, știi cum? Îmi vine să o râzi. Da până n-a dat cu curmă, știi?